Hello everybody, eu sunt Dragoș. Vă uitați pe canalul meu anonimilor. Astăzi îmi face un unboxing la Samsung Galaxy A12, lansat de Samsung acum vreo 2 săptămâni, 3 săptămâni, prin decembrie anul trecut. Și da, să începem. Prima dată vine într-o cutie așa, împachetat, fain frumos. Voi o să trebuiască să rupeți, că o să fie prins aici cu ceva hârtie lipicioasă, să zic așa, nu scoci. Și o să scrie ceva de la Samsung și că nu știu ce de protecție. Deschidem și noi foarte fain și elegant cutia. Și avem telefonul. Wow! Nu vreau să mă încăgat, dar chiar arată super bine. Nu știu exact cât costă, cred că costă pe la vreo 800-900 de lei. Și chiar arată destul de bine pentru, gen arată. Mă vreau să văd și specificațiile, componentele, toate alea. Are 4 camere pe spate. Camera wide, adică aia normală de 48 de megapixeli. Camera ultra wide de 5. Și mai are și alte, cred că are și macro și mai are ceva. Dar el nu ne prea interesează. Noi vom scoate telefonul din înveliș. Și arată extrem de bine. Spatele este făcut din plastic de bună calitate și chiar se simte extrem de bine plasticul de pe spate, nu vine să cred. Asta e varianta blue de la telefon, pe care și roșie și gri, cred că. Se simte extrem de bine, dar extrem de bine se simte spatele. Și chiar arată bine. Bun, am revenit, l-am configurat, tot l-am făcut. I-am pus și un video wallpaper. Am instalat mai multe aplicații. Acum hai să ne uităm în specificații să vedem cu ce memorie vine telefonul. Am văzut pe GSM Arena că este și o versiune cu 6 GB de RAM și 128 de GB de stocare. Dar cred că e disponibilă numai pentru America, n-am idee. Și mai este și una cu 32 de GB și 3 GB RAM. 3 GB RAM. Bun. Despre telefon. Nu prea aveți nimic pe aici. Hai să vedem aici, la dispozitiv. Vedem că aici mă arată mie cel puțin. Dispozitivul are 64 de GB de stocare, ceea ce este ok-ish. Ok-ish. Cel mai preferabil acum 2021-2022, pentru că nu cred că telefonul ăsta ți-l iei pentru un an. Cred că ți-l iei pentru vreo 2-3 ani. Ar fi preferabil 128 de giga, sincer. Părerea mea. Și 6 GB de RAM sau 8 GB de RAM. Are 4 GB de RAM, ceea ce este foarte bine pentru 64 de GB de stocare. Deci 64 GB de stocare cu 4 RAM mere cel mai bine. Așa. Ce să mai zic? Telefonul are un ecran doar de HD+. Știu, asta o să cam se vadă. Asta e cam prost pentru telefon. Un dezavantaj foarte mare. Și comparându-l cu S9-ule care filmez acum cu el. Ecran 2K și ăsta are doar HD+. Cred că are 1600 pe 900 sau ceva de genul. Nu știu exact. Da, și cam asta e telefonul așa, de la prima atingere, să zic așa. Vom face niște teste cu camera. Vom face niște poze. Hai, la ce să facem poză? Facem poză la cutie.
Facem poză la ăsta, la cum îi zice, la telefon, cum filmăm și toate alea. Așa. O poză tot ultra-wide la cutia de la telefon și o poză ultra-wide la cameră. Telefonul care filmez. Așa. Video. Așa, deci. Cu telefonul am cam terminat, am spus cam toate specificațiile, am spus cam toate. Senzorul de amprentă îl are aici. Îl are pe buton, pe butonul de oprire-pornire. Are și un ăsta, are și dual SIM și mai are și un slot special pentru pus un SD card, ceea ce e foarte bine, gen practic poți să pui și 3 cartele pe el, că n-are nicio problemă, sau 3 3 cartele. Gen, e chiar ok. În față de un dual SIM normal, gen practic unde poți să pui 2 cartele sau o cartelă și un SD card, aici poți să pui 2 cartele și un SD card, 3 cartele, 2 SD carduri și o cartelă, mă înțelegi? Nu știu cât de multe SD carduri poți să pui pe ăsta, gen la capacitate, dar este ok. Lăsăm telefonul deoparte și trecem la cutie, pentru că nu prea am cu nimic la cutie. Asta nu se va scoate, ți-era mai greu de la... Opa, m-a picat încărcătorul. Câș. Așa. Și vine aici o cutie de la Samsung care scrie... Hai să ce și scrie pe cutia. Și cu... Samsung. Și atâta. Este atâta. Da, cam asta e. Cam asta e toată cutia asta mică. Așa. Mamă, stai că am turtit toată cutia asta, fă. Așa, bun. Avem aici o cheță SIM. Foarte drăguță. Hai că-s bun. Așa. Cheiță ca să scoatem aici cartela, să punem cartelă sau SD card sau ce vrei. Un adaptor sau cum se powerbank sau cum se numește. Și cablu USB Type C de 2.1 cred că. Și powerbank-ul ăsta, adaptorul ăsta este de 15W. Sau volți, nu știu cum se zice, în fine. Bateria este de 5000 de mAh pe telefonul ăsta, e destul de mare, având în vedere că încărcătorul ăsta e cam slăbuț, adică dacă avea vreo 25 de W încărcare, sau volți, nu știu cum se zice, ce era ok, dar eu am PS9, care e telefon din 2018 și gen are și 3000 de mAh bateria. Ăsta are aproape dublu și are tot același încărcător, gen o să încarce mult mai greu, gen o să încarce 2 ore jumate full. Și la mine PS9 mă încarcă în o oră 40 de minute. Da, și cablu. Cablul ăsta nu mai trebuie să zic. Se conectează în powerbank. L-am conectat, se pune la încărcat și poți să încarci. Cel mai ușor loc. Dacă mai vreți review-uri și unboxing-uri la telefoane, nu uitați să dați un like și un subscribe. Eu am fost Dragoș și bye bye!